Salutare, dragi prieteni! De ceva vreme tot vă spun că americanii riscă să piardă supremația, atât supremația strategică, economică și militară în lume. Ieri, așa cum am văzut, administrația Trump a făcut o nouă greșeală. A declarat că este gata să recunoască Crimeea ca fiind rusească. Asta după ce vă spuneam că Statele Unite ale Americii nu mai respectă niciun acord semnat de ei, de alte administrații americane, dar care până acum toate acordurile semnate de către administrațiile anterioare americane erau valabile, erau valide. Iată că administrația Trump nu respectă semnătura pe care au dat-o americanii în 1994 la Budapesta, atunci când s-au angajat ca și garanți ai securității Ucrainei la predarea arsenalului nuclear al Ucrainei către Rusia. Peste 200 de focoase nucleare, așa cum știm. Atunci ne întrebăm dacă ei sunt atât de slabi și de vulnerabili, vor mai putea apăra, cine mai crede că vor mai putea apăra articolul 5 al Tratatului Atlanticului de Nord, al NATO, și că vor garanta securitatea altor parteneri, între care, iată și noi, România, care, dacă Statele Unite ale Americii nu se trezesc, România riscă să devină un vecin la gurile Dunării cu Rusia, pentru că Rusia nu se va opri din acest război, oameni buni, indiferent de acorduri de pace și de tratate. Rusia, chiar dacă se va ajunge la o înțelegere acum, Rusia va pune doar așa o mică pauză pentru a-și recăpăta forțele, pentru a-și întrema puterile și va porni din nou la război. Acum vedem foarte bine că Rusia aduce soldați din China, soldați din Coreea de Nord, soldați din Africa, soldați din India, din tot felul de țări din acestea, din lumea a treia sărace, pentru că, așa cum știm, așa cum vedem, dincolo de faptul că s-au cam terminat și soldații din republicile sovietice, li se cam termină și benzina economică, așa că Statele Unite ale Americii fac o mare, mare greșeală și care poate da în cap foarte, foarte mult Europei dacă ajung la o înțelegere cu Rusia, nu doar strategică și militară, ci și o înțelegere economică, pentru că nu-i așa, Putin este gata deja să îi facă lui Donald Krasnov Trump un Trump Tower în Moscova. Toate aceste lucruri vi le spun ca o mică introducere în subiectele care vor urma, niște subiecte foarte importante, între care discutăm despre oferta finală de pace a lui Trump, care cere Ucrainei să accepte ocupația rusă. Deci nu doar Crimeea, da? Un înalt diplomat al Uniunii Europene avertizează Statele Unite ale Americii împotriva recunoașterii Crimeei ca parte a Rusiei. Vedem despre ce înalt diplomat este vorba. Discutăm despre ceea ce spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului, care spun că este posibil ca Rusia să folosească încetarea focului pentru a se pregăti pentru o nouă ofensivă în Ucraina, lucrurile pe care vi le spuneam mai înainte. Și, bineînțeles, o să vă prezentăm ceea ce s-a întâmplat. Este unul dintre cele mai mari depozite din Rusia, depozite de armament, care a explodat. O să vă arăt și niște imagini foarte, foarte interesante. Și pentru ca să nu o lungim prea mult, trecem la subiectul cel mai important, care este oferta finală de pace a lui Trump
care cere Ucrainei să accepte ocupația rusă. V-am spus că Donald Trump este omul rușilor în repetate rânduri. Mulți mi-au sărit în cap, mi-au răstălmăcit cuvintele, m-au făcut cu apă și oțet în fel și chip. Dar iată că am avut dreptate. Statele Unite ale Americii au prezentat Ucrainei ceea ce numește o propunere de pace finală, care a recunoaște Crimea ca parte a Rusiei și a recunoaște în mod informal controlul Rusiei asupra aproape tuturor teritoriilor ocupate de la invazia din 2022. Axios, citând surse, spune că un document de o pagină pe care SUA l-au prezentat oficialilor ucraineni la Paris săptămâna trecută a descris drept o oferta finală a președintelui Trump. Casa Albă insistă că este pregătită să renunțe la discuții dacă părțile nu ajung la un acord în curând. Deci Donald Krasnov Trump încearcă să forțeze mâna Ucrainei, cât și mâna Europei, pentru că pe europeni nu i-a întrebat nimeni, nu stă nimeni la masă cu europenii. Degeaba am văzut-o pe Giorgia Meloni la Washington că l-a încălecat așa pentru câteva minute pe Trump, pentru că Trump este un vulpoi, ca și acest vulpoi de la Kremlin, Putin, care nu vor face pe placul și pe gustul Ucrainei sau Europei. Potrivit publicației, propunerea lui Trump are în vedere concesii semnificative din partea președintelui ucrainean Zelensky, care anterior a exclus posibilitatea recunoașterii Crimeei ca rusă, precum și recunoașterea unor părți din 4 regiuni din estul și sudul Ucrainei ca teritorii aflate sub control rusesc. Ce primește Rusia, foarte important, în urma propunerii lui Trump? Recunoașterea de jure a controlului Rusiei asupra Crimeei, aici e greșit scris controlul SUA asupra Crimeei, deci recunoașterea de jure a controlului Rusiei asupra Crimeei, recunoașterea de facto a ocupării aproape a întregii regiuni Lugansk, a părților ocupate din regiunea Donetsk, Herson și Zaporojie, promisiunea că Ucraina nu va deveni membră NATO, documentul afirmă că aderarea la Uniunea Europeană este posibilă, ridicarea sancțiunilor impuse din 2014, ridicarea sancțiunilor către Rusia, împotriva Rusiei. Atenție, deci o să-i învie economic acest Krasnov Trump, care este un agent de influență rusesc, niciun dubiu. Consolidarea cooperării economice cu Statele Unite, în special în sectoarele energetice și industriale. Asta primește Rusia. Ce primește Ucraina? Garanții de securitate, de încredere. Cât de încredere, măi, limbricilor? Cât de încredere că alea din 1994 nu le-ați mai respectat? Sunteți de cea mai josnică speță și de o lipsă de încredere totală. Deci, garanții de securitate, de încredere cu participarea unui grup special de țări europene și potențial non-europene care au o idee similară, adică proștii din Europa și din alte părți ale lumii să garanteze securitatea de încredere, garanțiile de securitate de încredere pe care o propun americanii. Hai și ctir. Știm și noi să dăm garanții de securitate, numele nostru, nu numele vostru. Documentul nu descrie clar cum va funcționa exact această operațiune de menținere a păcii. Implicarea SUA nu este menționată. Ce vă spuneam? Adică ei vor să spele pe Putin la cur cu o mână europeană. Du-te dracului. Du-te dracului Trump. Revenirea unei mici părți din regiunea Kharkiv, ocupată de către Rusia. Navigarea nestingerită pe râul Dnipru în zonele în care se desfășoară de-a lungul liniei frontului, compensații și asistență pentru restaurare. Surse de finanțare care nu sunt specificate, adică nada.
Propunerea finală vorbește și despre controlul SUA asupra centralei nucleare Zaporozhye, care va fi considerată oficial teritoriu ucrainean, iar electricitatea din această uzină va fi furnizată atât Ucrainei cât și Rusiei. Documentul menționează de asemenea un acord minier dintre SUA și Ucraina, despre care Trump a spus că ar fi planificat să fie semnat joi. Planul a fost format după ce trimisul special al lui Trump, Steve Witkoff, berbecul cel mai mare al administrației Trump, care este și un pro-Putin, pro-Kremlin, s-a întâlnit cu Vladimir Putin timp de mai bine de 4 ore, după care liderul de la Kremlin a propus înghețarea primelor linii ale frontului ca parte a unui potențial acord. Un oficial american implicat în discuție a declarat că secretarul de stat american Marco Rubio și Witkoff lucrează împreună pentru a dezvolta un cadru care să ne aducă mai aproape de încheierea războiului. Cu toate acestea, potrivit oficialului, Kievul este acum mai interesat să discute despre o încetare a focului de 30 de zile în timpul întâlnirilor de la Londra decât să aprobe planul de pace propus. Negocierile sunt în desfășurare și sperăm că ne îndreptăm în direcția corectă, a declarat marți secretarul de presă al Casei Albe, Caroline Leavitt, reporterilor. Deci, oameni buni, ăștia sunt americanii, cei care ne garantează și nouă securitatea. Ne garantează și nouă securitatea în NATO. 0. Principalul diplomat al Uniunii Europene avertizează SUA împotriva recunoașterii Crimeei ca parte a Rusiei. Foarte bine. Iată reacția Europei. Înaltul reprezentant al Uniunii Europene pentru afaceri externe și politică de securitate, Kaja Kallas, a declarat că recunoașterea de către SUA a Crimeei anexate ca teritoriu rus ar fi o greșeală. Corect. Kallas, într-un interviu acordat AFP, spune: ar fi o greșeală ca SUA să ia în considerare recunoașterea regiunii ucrainene ocupate Crimeea ca teritoriu rusesc ca parte a oricărui acord. Atunci Rusia va obține în mod clar ceea ce dorește, a spus principalul diplomat al Uniunii Europene. Da, pentru că premiem un agresor, un bully. Un bully care a intrat cu forța peste Ucraina. Și premiem un stat terorist atunci. Ea a declarat că Uniunea Europeană, la rândul ei, nu va recunoaște niciodată peninsula anexată de Rusia în 2014 drept rusă. Crimeea este Ucraina. Pentru cei care sunt ocupați, este foarte important ca alții să nu o recunoască drept rusă, a subliniat Kallas. Foarte, foarte inteligent și cred că asta este o poziție care o va avea și Ucraina. Nimeni nu va accepta, în afară de acești berbeci, Crimeea ca fiind rusească. Berbeci de la Casa Albă, bineînțeles. Institutul pentru Studiul Războiului spune: este posibil ca Rusia să folosească încetarea focului pentru a se pregăti pentru o nouă ofensivă în Ucraina. Foarte corect. Institutul pentru Studiul Războiului, în raportul său, spune că un potențial acord de înghețare a focului pe pozițiile actuale ar putea să nu oprească Rusia de la alte agresiuni. Kremlinul ar putea folosi încetarea focului pentru a se regrupa și de a urmări ambiții teritoriale mai mari, în special dacă ajutorul militar occidental pentru Ucraina este redus. Analiștii notează că orice potențial acord care stabilește linia frontului actuală până când Rusia va obține controlul deplin asupra regiunilor Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Kherson nu exclude posibilitatea unei agresiuni ulterioare a Rusiei care vizează extinderea ocupației, mai ales dacă acordul include un moratoriu asupra livrărilor occidentale de arme către Ucraina. Actuala linia frontului nu oferă adâncimea strategică de care are nevoie Ucraina pentru a se apăra în mod viabil împotriva noii agresiuni rusești, deoarece trupele ruse se află pe celălalt capăt al Dniprului, de la Kherson, la aproximativ 25 de km de Zaporozhye și la 20 de km de Kharkiv. Rusia a intensificat de asemenea utilizarea vehiculelor blindate pe întreaga linie a frontului, ceea ce ar putea indica începutul unei campanii pe termen lung de acaparare a așa numitei centuri de fortărețe din regiunea Donetsk. Analiștii sugerează că este posibil parte
a unei strategii mai ample de a ocupa cât mai mult teritoriu în estul și sudul Ucrainei. Institutul nu exclude ca Kremlinul să renunțe temporar la cererile sale dure de control deplin asupra regiunilor ocupate, în schimbul altor concesii din partea SUA, de exemplu o schimbare a guvernului ucrainean într-unul pro-rus sau o reducere semnificativă a numărului de forțe armate ucrainene. Și acum mergem la pierderile rusești. Ne interesează foarte mult să vedem dacă rușii au pierderi în continuare mari. Și vedem că în ziua 1155 a războiului din Ucraina, pe 23 aprilie, rușii au pierdut 1210 militari, 8 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă, 85 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Și aici vedem lista întreagă cu pierderile rusești, atât de la începutul invaziei, cât și în ultimele 24 de ore. Vedem că explozii au existat în unul dintre cele mai mari arsenale de arme ale Rusiei din regiunea Vladimir. Vedem și ciuperca de foc și hai să vedem despre ce e vorba. Pe 22 aprilie, ieri, exploziile au izbucnit la un arsenal de arme rusesc din regiunea Vladimir, provocând un incendiu, a informat Ministerul Rus al Apărării. Hai să vedem și despre ce explozie e vorba, că m-au făcut oamenii ăștia foarte, foarte curios. Hai să vedem. Ați auzit reacția, nu? Reacția la explozie. Deci a fost o explozie destul de mare. Unul dintre cele mai mari depozite de muniții, potrivit publicației de apărare ucrainene Militarnoi, instalația în cauză este cel de-al 51-lea arsenal al Direcției Principale de Rachete și Artilerie Rusă, unul dintre cele mai mari arsenale de arme din Rusia, situat la aproximativ 530 de kilometri de granița cu Ucraina. Kyiv Independent nu a putut verifica afirmațiile. Totuși, ministrul rus al apărării spune că incendiul a izbucnit la fața locului din cauza încălcării protocoalelor de siguranță în timpul lucrului cu materiale explozive. Nu au fost raportate victime. Ministrul rus al apărării, Andrei Belousov, a ordonat crearea unei comisii speciale care să investigheze incidentul. Deci oamenii spun că nu au fost dronele ucrainene, că au fost prostia minților. Chiar dacă ar fi fost prostia minților, eu zic că ne bucurăm foarte mult să ne bucurăm de aceste focuri de artificii și să le dorim rușilor cât mai multe. Mergem la hărțile Deep State, să vedem dacă s-au întâmplat lucruri importante în ultimele 24 de ore. Suntem în sudul frontului și așa cum am văzut nu au existat evoluții importante ale frontului. La nord de Velica Novosilka vedem totuși o evoluție a frontului în această zonă, unde este o zonă de, hai să spunem, undeva la 3 pe 3, 10 km pătrați în această zonă. Rușii au reușit să o captureze în ultimele 24 de ore. Deci între Velica Novosilka, și la nord de Andriivka și Pokrovsk, rușii au un avans destul de important în această zonă. Iată, în zona Pokrovskului, observăm în această zonă la Novi Trud că ucrainenii au reușit să stabilească un cap de pod. Mai departe, mergând către Valentinivka, vedem că la nord de Valentinivka, la Suca Balca, rușii au reușit să captureze un teritoriu de aproximativ, hai să spunem, 2 km pătrați.
maxim 2 km pătrați, deci nu este un teritoriu foarte, foarte întins. La Toretsk, așa cum se poate observa, nu au existat modificări ale fronturilor și dacă mergem către Ceasoviar vom avea același rezultat ca și la Toretsk. Nu au existat modificări esențiale ale fronturilor și nici în nord, așa cum se poate vedea mai spre nord, nord-est. Și în zona Vovceanskului se pare că nici aici nu au existat astfel de modificări ale frontului. În zona Kurskului vedem că ucrainenii încă reușesc să mențină aceste două bucăți de teritoriu, undeva în jur de, să zicem așa, 15-20 de kilometri pătrați sunt în această zonă deținută de ucraineni. Și mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 22 aprilie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Financial Times a raportat că președintele Putin este dispus să pună capăt războiului din Ucraina pe frontul actual. Oficialii Kremlinului, inclusiv Putin, au subliniat în mod repetat și explicit că Rusia își menține cerințele teritoriale asupra tuturor regiunilor Donetsk, Lugansk, Zaporozhye și Herson, semnalând totodată public că Rusia are ambiții teritoriale mai mari în Ucraina, dincolo de aceste 4 regiuni. De fapt, știm foarte bine că rușii vor să ocupe întreaga Ucraina. Moscow Times a raportat că Kremlinul încearcă să folosească stimulente economice pentru a influența discuțiile dintre SUA și Rusia în ceea ce privește războiul din Ucraina, deoarece Kremlinul nu este, sincer, interesat de eforturile președintelui Trump de a pune capăt războiului. Institutul pentru Studiul Războiului nu poate verifica în mod independent declarațiile surselor de la Kremlin, dar comportamentul recent al Kremlinului este în concordanță cu rapoartele din interiorul Moscow Times. Orice potențial acord viitor rusesc de înghețare a frontului, cu excepția controlului deplin al Rusiei asupra regiunilor Lugansk, Donetsk, Zaporozhye și Herson, nu exclude o viitoare agresiune rusească pentru a îndeplini cerințele teritoriale mai extinse ale Rusiei, mai ales dacă acordul prevede un moratoriu pentru ca Ucraina să primească ajutor militar occidental. Oficialii de la Kremlin au continuat eforturile pe 22 aprilie de a da vina pe Ucraina pentru lipsa de progrese față de propunerea de încetare temporară a focului de către președintele ucrainean Zelensky în atacurile împotriva infrastructurii civile. Kremlinul continuă să respingă obiectivul declarat al lui Trump de a obține o încetare a focului în Ucraina, înainte de un acord de pace complet pentru a pune capăt războiului, spre deosebire de sprijinul continuu al Ucrainei pentru o încetare generală a focului. Forțele ruse continuă să-și inoveze tacticile de lovire cu drone cu rază lungă de acțiune pentru a compensa eficacitatea unităților mobile de apărare ucrainene și a văzut ceea ce s-a întâmplat în Odessa alaltăieri. Se pare că Rusia recrutează cetățeni nord-coreeni pentru a compensa deficitul de forțe combative rusesc, ceea ce indică faptul că cooperarea ruso-coreeană continuă să se aprofundeze. Deci, rușii, așa cum vedem, nu prea mai au. Dacă aduc din Coreea de Nord sau din China, aduc această carne de tun. Și acum avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Belgorod, Sumă, Kupiansk, Lugansk, Toretsk, Pokrovsk, Zaporozhye și Herson. Și cu această ultimă informație încheie acest material cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.